Bună tuturor, eu sunt Mario. Astăzi o să vă arăt ce s-a întâmplat cu Minecraft-ul meu. L-am descărcat și nu merge să mă conectez pe o hartă. O să revin după ce se încarcă. Bun, am revenit, dăm play. Dați. Scrieți în comentarii ce trebuie să fac să intru pe o hartă, uitați. Uitați. Vedeți? Nu pot intra. Nu intră. What? Cam până aici o să închid vlogul. Bye bye!